Și bine vă găsit la un nou episod din Minecraft. De mult de când n-am mai postat. Fiindcă nu dați like-uri, normal. Aici este cu Alex, pe nume Fox, cu textură, cu de toate. Dar pe bune? Bă, dar tu cum poți să faci chestia asta? Că eu nu. Care? Asta, așa. Schimbă și setări. Unde acum? Rare. Setări video. Personal. Ultimul. Ha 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 ha. Hai să mergem. Stai ca să... Și eu mă bag înapoi. Stai. E extrem de nașpa. Normal. Stai ca să bag. Da. Da. Eu am început. Tu? Așteaptă. Gata. Mă bag unde am fost. Bă, nu avem voie, trebuie să facem de la capăt. Da, bine. Să nu spuneți că trișăm. Noi acum nu trișăm, dar dacă vedem, nu mai putem să facem parcurs de miliarde de euro. De asta folosim chiar. Da. Nu! Bine. Ai niște torțe, bagă zi. Așa. Bă, pe bune! Da, eu mai cad mai mult ca tine. Cred că am stat Mă duc unde am 5 fost. minute. What the fuck, trebuie să mergi pe ea? Bă. Cred că nu poți să treci de până unde am fost eu, nu? What the fuck? Eu mă duc acolo. Care acum are știi să... Hai mă, să... Ui! Da, parcurul ăsta n-a luat pe gheață. Da? Am luat level. Da? De unde? pe A, jos. de la ghesul ăla. De când am intrat. Ce level ai? 1. Am bag și o level nu să fie închid. 300. Bă, că mi-a știa o tică... stai că e slime block. Am 52, level 52. Eu pot să fac maxim. Păi și eu. Bă, că mea. Stai că îmi bag 2000. 2000. Am 5968. Mi-a 2000. Păi 2000 e mai mult decât 5000. Nu știu cum s-a băgat. Bă, trebuie să ai pe slime-ul ăla. Pe bune? Mă faci prost? Puțin. Nu fi prost. Îmi trebuie... Rareș, a reușit fără să văd că aici mai este scară. Da, fix. Da, aici, deci n-am Uiți, balerina! Oh, sărit. Ui, pe scară. Nu. Căzut pe scară. Bă! Ce? Am căzut de pe scară. Stai, pur pe scară. M-am urcat. Așa. Unde sunt? What the fuck? Zice, cum ai trecut? Ah, bă, unde eram? Stai, m-am urcat. Gata, am trecut. Bă, trebuie să mergi pe scânduri. Pe scânduri. Era să mor. E nasol că tu n-ai invizibile. Tu ai? Da. Te-ai băgat? Da, ca să nu mor. Bă, dar cum te duci? Aici unde a fost? Ba, n-ai. Da. Mă duc aici unde am fost. Rareș, a reușit toate astea. A reușit. Tu mergi pe aici? Cum trebuie să mergi pe aici? Unde? Pe aici. Nu! Deci de acolo de unde am început trebuie să te duci sus. Da? De? Am căzut. Ba nu! Uite, bă! Uite, trebuie să sar de aici, unde am fost. Bă, și aici de unde? A, uite. Trebuie să sar acolo unde ai fost. În De slime-ul ce? ăla ca să scazi pe scândura mea de piatră. De ce pana mea ajunge până la slime-ul ăla? Eu.
Ba nu, de acolo nu mai continuă. Ba, da, de ce? Uite. Uite, acolo eu o să aici. Eu eram aici și nu vedeam unde trebuia să stau. Ia să iau. Mă duceam. Bă, dar unde te duci? Acum e săritura. Și nu pe acolo te duci. Bă, da. Deci la parcurs pe scări. What the fuck? What the fuck? E sărdișul. Și tu de bea. Bă, prostule, nu pe acolo treci. Rareș, nu pe acolo. Dar pe unde? Pe aici. Uite pe aici, pe sus. Da? Pe aici, pe aici, pe aici. Pe unde și eu. N-ai ce faci. Nice. Faci joc? Da. Am modul ăla cu... Este... Pe. Da. De ce? Așa. Nu se are să fie. Păi, unde suntem? Bă, unde ești? Da, nu ești acolo. Am fost. Te-ai băgat cu fly. Da, Dar fă și tu parcurul ca mine. Eu stau acum să fac parcurul. Eu ce fac? Te luat de la început? Nu, tot așa. What? Băi, am căzut pe slime și mi-a luat viața. Și n-am sărit. Eu acum. Nu te râde. Vezi că filmez. Da. Nu mai, gata. Lasă. Nu-l folosim, nu mai îl folosim. Doar să zburăm. De acasă ajungem la spawn point. Eu nu pot. Ai Minecraft? Eu am textură. Pune-ți-l, instalează-ți el. Cum vrei? Nu știu, dar nu ți-l pun acum, că filmez. Nu pot să joc. Oprește-le. Facem o pauză până îi pun și eu mă cu pe el, Sebi. Ne-am mutat mapa, fică Sebi, pentru că Alex nu vroia și noi nu vroiam, joacă și Sebi. Nu vroiam. Să ce nu vroiam? n-am net la tine. Ce fac? Așa-i Vania. Pleci acolo? Acum? Da, e ora 1. Mâine, băi, Alex, mâine vine Andrei la mine. De ce? Are și place de Andreea. Are și place de mine, da? Nu, că e bună. Păi, de asta zi, da? Dar și frumoasă, de fiică mea. Da? Fiică ta ce urâtă. Fiică ta ce urâtă. Păi da, mă dau să multe. Maia, da, știu, mai ales tu. Știu, nu? Tu, Rade, și noi jucăm? Când? Nu acum, mai încolo. Când vii Tu și la ce ori vii? Eu astăzi la școală vin la 5 și Pune bani. Nu știu. Eu cosul. la acasă. Mă aștepta cu ei? Nu, pentru că nu am vrut să vină cu telefonul să ne jucăm. După ce terminăm, după ce stăm după mapa ta, Știți că mergem din spre pixul mapa de de la la șoamea mea, am 5 ca un mapă și maker, una de Bravo. nu de parkour, una de survival. Băi, Rareș, Oh. dar mâine jucăm, da? Da. Fotbal. Faci Să ia să fac Andreea. Ai, să cântă pe jos ca proasta. Mi-a plăcut cum a făcut. Venim, Rareș. Intre? Stai. Minecraft. Vei, păpuțici. Eu am textură. De asta mă întrebam Deci le-am ce dat. așa de ce la tine. El are textură de... Am dat 10 lei pe ea. Da, da. 10 lei. Pe bune? Da. Deci, te-a lăsat. Rareș, uite. Te-a lăsat să dai 10 lei. Rareș, uite. Rareș. Părinții, voi? Rareș, uite unde am ajuns. Părinții te-au lăsat să dai 10 lei? Hai, 2 euro. Sau cât vine 2 euro? 2 euro. Mai puțin. Uai, și parfum am putea. Sau ai primit mapa lui Rareș. Așteaptă. Tu intri? Tu ai primit-o? Nu mi-apar. N-am netăi! A fost scurtă vacanța asta. Nu. Mai avem și mâine și pe mâine. O de